Pe o insulă, în Canare, există un limbaj fluierat. Vei veni pe insulă și vei învăța acest limbaj. Trebuie să mă ajut să scot pe Joel din pușcărie. E nevoie, ați nebunit? Nu înțelegi că nu riști nimic? Unde sunt cele 30 de milioane? Everything we speak can be whistled. Which is? Mama. Sunt Gilda, partenera lui Jolt. If the police hear the language, they will think the birds are singing. I found out that Zold tried to run away with the money, with my money. We need to kidnap him. Mă scuzați că m-am enervat așa. Nu joci rău. How did the police find out about us? It was a phone call. Mañana a las 9. Am un camp visual. Vreau să vă propun ceva. 10 milioane de euro să ne scoateți pe mine și pe Gilda din afacerea asta. Somații. Unde está dinero? De unde știai?